Da, am revenit. După cum ne-a explicat chiar doamna Prună, ministrul Justiției, apropo, dânsa este într-un concediu, că odor șalele. Am citit pe Hot News că odoare coloana și în concediu. În sfârșit, pe vremea când nu durea coloana, doamna Prună ne spunea că foarte probabil ceea ce se va întâmpla foarte curând, că spunea deja cu vreo două luni, cred că se dat atunci, așa că CEDO ne va da o condamnare pentru condițiile oribile din închisorile românești, din situația teribilă a penitenciarilor românești, de minimum, calculase dânsa, așa estima, minimum 80 de milioane de pe an. De fapt, cred că vreo 100 de milioane pe an, că aceleași gen de amenzi le primea de la CEDO Italia, care Italia a zis, bun, nu are rost să plătim totuși sute de milioane de euro pe an și au rezolvat problema făcând niște, având niște măsuri concrete imediate, cu efect imediat. La noi aici, fiind statul mai securist, mai binomist, fiind o întreagă obsesie din asta securistoidă, au zis, nu putem face cum a făcut Italia. Adică sigur că o să vină amenda și o să dăm morman pe an, dar haideți să rezolvăm altfel, pentru că noi suntem români și evident că nu suntem foarte inventivi. Cum spunea Iliescu în 90, care zicea că poate inventăm noi o democrație originală, așa și tehnocrații de astăzi, punele de astăzi, se gândesc că de ce să facem noi cum a făcut Italia în exact aceeași situație? Haideți că suntem noi mai deștepți și haideți să vedeți la ce s-au gândit. Citesc de pe ziare.com. Ministerul Apărării pune la dispoziția ANP, adică Administrația Națională a Penitenciarilor, terenuri și clădiri pentru noi penitenciare. Dacă, adică este și dramatică și amuzantă în aceeași măsură. Directorul Administrației Naționale a Penitenciarilor, Marius Vulpe, a declarat joi că Ministerul Apărării Naționale, MAPN, pune la dispoziție acestei administrații 10 terenuri cu imobile pentru construirea de noi penitenciare, spațiile urmând a fi evaluate de specialiști. Între timp, la penitenciarul Rahova vor fi date în folosință două noi spații, unul pentru 50 de deținuți clasificați în regim deschis și altul pentru 120 de deținuți aflați în regim semideschis. Bun, asta e o știre, că sunt două noi spații, ok, dar ideea este pentru viitor, adică MAPN pune la dispoziție 10 terenuri cu imobile pentru construirea de noi penitenciare. Eu aș vrea să văd cum se întâmplă treaba concret. Adică e bine așa că încercăm noi să descoperim apa caldă, mersul pe jos. Apa caldă ar fi bine să o descoperim, că s-ar putea să rămânem fără, vă citesc imediat. Deci mersul pe jos, gaura din covrig și toate celelalte lucruri foarte șmechere. Dar eu aș vrea să văd practic cum se întâmplă. Sunt foarte multe probleme de ordin practic pentru care o astfel de măsură nu poate fi realizat. Este, iar rămâne doar așa la nivel de propagandă. Adică, uite, domne, noi ne preocupăm, încercăm, facem, ne gândim la soluții. Încă o dată, cu privire la amenda care urmează să vină de la CEDO, Italia a făcut niște pași concreți, a scăpat de problemă. Ideea era să facem ca Italia, știi, pe sistemul, să fim ca italieni. Nu. Nu. Să nu fim ca italienii. Noi avem noi niște idei ale noastre, ele foarte complicat spre imposibil. Eu zic că e imposibil de pus în practică. În primul rând, pentru noi penitenciare, dar în primul rând, este personal calificat. Adică presupunem că vine Harry Potter și face o vrajă la Vâșhaț, sau cum se numește aia, ca-cing! Și se transformă așa și iete, avem niște penitenciare. Ok. Și personal pentru penitenciare, de unde? Există un... bună ziua, angajăm de astăzi, știi, dumneavoastră unde ați fost? Păi am făcut shawarma până ieri, perfect, haideți la noi aici la penitenciar să vă ocupați de reținut. Nu, adică este un personal care trebuie format conform unor reguli, conform unor standarde, conform unor lecții. În sfârșit, e o meserie asta, asta Administrația Națională a Penitenciarilor, reguli militare, nu e, mă rog, foarte complicat.